Bună ziua sau bună dimineața! Nu știu exact când o să public acest vlog, dar în sfârșit mult așteptatul vlog despre cum să ne creștem fesiere. Am avut foarte multe cereri să fac un vlog despre asta. Mi-am și răspuns la sondaj, majoritatea voturilor au fost pentru acest vlog, așa că să începem. Să începem cu începutul, zic. În primul rând, ca să creștem orice grupă musculară, nu doar fesierii, trebuie să avem în vedere două aspecte foarte importante. Primul aspect, alimentația. Deci, fără alimentație nu rezolvi nimic. De fapt, trebuie să le faci pe amândouă astea lucruri. Nu merge doar unul. Alimentația și antrenamente progresive. Nu poți să ai doar alimentație, nu poți să ai doar alimente progresive, trebuie să le ai pe amândouă ca să poți să crești o grupă musculară. În cazul nostru vorbim despre fesieri. Ca să-ți crești fesierii, ca să ai fundul la frumos, trebuie să mănânci mult. Acum depinde de la persoană la persoană. Trebuie să te pui în surplus caloric. Acum depinde de la caz la caz, dar o să vorbesc în cazul meu personal trebuie să mă pun într-un surplus caloric. Sunt anumite persoane care încearcă să-și crească fesierii sau o anumită grupă musculară stând pe caloriile de menținere cu un aport mai ridicat de proteină. În fine, intrăm în alte detalii, o să explic cazurile generale. Surplus caloric și antrenamente progresive. Surplusul caloric se realizează atunci când tu consumi mai multe calorii, mai mulți macronutrienți decât corpul tău are nevoie. Practic, dacă mănânci zilnic 1600 de calorii, nu o să slăbești, nu o să te îngrași, pentru că alea sunt caloriile tale de menținere. Atenție, am dat un exemplu. Asta nu înseamnă că tu, dacă o să mănânci 1600 de calorii, nu o să te îngrași. Este doar un exemplu fictiv. O persoană cu caloriile de menținere 1600 nu o să se îngrașe și nici nu o să slăbească, indiferent de proveniența caloriilor. Indiferent că tu mănânci McDonald's sau mănânci piept de pui cu orez, dacă te încadrezi în 1600 de calorii, nu o să slăbești. Și nici nu o să te îngrași. O să fie caloriile de menținere. Ca să te pui în surplus caloric, tu trebuie să mănânci peste caloriile de menținere. În cazul nostru, cu 1600 de calorii, înseamnă că persoana respectivă se va pune în surplus caloric în momentul în care va începe să mănânce 1700 de calorii, 1800 de calorii, 1900 de calorii, 2000 de calorii. Acum depinde de la caz la caz. Eu de obicei pun în surplus caloric undeva la 300-400 de calorii. Depinde de persoană. Maxima de surplus caloric ar fi cam 500 de calorii, părerea mea și sfatul meu, dar depinde. Nu încep direct cu surplus de 500 de calorii, încep cu caloriile de menținere, după aia următoarea săptămână mai adaugi 100 de calorii, mai adaugi 100 de calorii și eventual rămâi la un surplus de 300, 400, maxim 500 de calorii. Am lămurit cu alimentația. Am să vă arăt și câteva mese pe care eu le consum în fiecare zi. Am să vă arăt și cum țineți cont de macronutrienți și de caloriile necesare. Am să vă arăt aplicația, se numește MyFitnessPal. Repet, nu lucrez cu ei, dar este aplicația pe care eu o folosesc, cred că de cel puțin 3 ani de zile. Și multe persoane care, de exemplu, nu au un apetit crescut, nu pot să mănânce atât. Am și în clientele mele am foarte multe cazuri care nu pot mânca numărul de calorii pe care eu le-am calculat ca să le pun în surplus, iar atunci ce sfătuiesc mereu? Dar atenție, nu aș vrea să începeți să luați chestiile astea sau să aveți mesele astea super calorice, doar pentru că v-am zis eu aici, caloriile se calculează de la caz la caz. Nimeni nu are aceeași calorii și aceiași macronutrienți ca și mine sau ca altă persoană. Fiecare are calorii și macronutrienți individual. Ce sfătuiesc eu mereu atunci când nu puteți să mâncați numărul de calorii în plus ar fi să apelați la smoothie-uri. Eu personal am pus de nenumărate ori pe pagina mea smoothie-ul pe care eu îl consum pentru că și eu în momentul de față sunt în surplus caloric și nu am apetitul să mănânc atâtea calorii. Eu am 2000 plus calorii, nu o să zic exact ce și cum. Folosesc smoothie-ul ca și gustare, ca și snack între mese, pentru că este o băutură pe care o pot digera mai ușor, să zic așa. E altceva când stai și mănânci și mese și altceva când îți bei caloriile. Eu folosesc banană congelată, o cupă de proteină, o cupă de colagen și mai adaug întotdeauna ovăz, unde de arahide, nuci sau lucruri care mi-ar putea adăuga calorii și macronutrienți. În funcție de ce am nevoie în ziua respectivă. Pot să fac smoothie de 400 de calorii, pot să
fac smoothie de 800 de calorii. Ideea este că în momentul în care vrei să consumi multe calorii și să îți atingi numărul de proteină, de exemplu, și de carbohidrați, pentru că din punctul meu de vedere să-ți atingi numărul de carbohidrați în anumite cazuri este cel mai greu. Sunt persoane care trebuie să consume undeva la, nu știu, 300 de grame de carbohidrați. Este foarte mult, foarte mult. Imaginează să mănânci 300 de grame de carbohidrați doar din orez, cartofi, paste, ovăz, este foarte mult. Cel puțin pentru noi, fetele care nu avem apetitul atât de crescut. Așa că le combin pe toate într-un smoothie pe care îl beau ca și gustare între mese. Numărul 2, sfatul numărul 2 ar fi să achiziționăm un gainer. Gainerul este o băutură care conține proteină și foarte mulți carbohidrați. Unele gainere conțin și grăsimi, conțin creatină, conțin vitamine, minerale, acum depinde de fiecare gainer. Dar pe scurt, în general, să vă spun ce este un gainer. Este o băutură care conține și proteine și carbohidrați, are procentaj din compoziția lui. În momentul în care bem un gainer, în momentul în care achiziționăm un gainer, băutura respectivă, pe care o amestecăm într-un shaker cu apă sau cu lapte, conține undeva la 600 de calorii. Deci 600 de calorii doar din băutura aia pe care o dizolvăm în apă. Ăsta este din nou un alt sfat pe care vi-l pot da. Acum, eu o să generalizez în acest videoclip, pentru că nu pot să dau sfaturi despre cât să mănânce și cât să bea fiecare, având în vedere că nu știu situația, nu știu metabolismul, nu știu caloriile, nu știu nivelul de intensitate al antrenamentelor, câte antrenamente, condiția fizică, activitatea fiecăruia în fiecare zi. Mă rezonez acum la mine, la exemple din clientele mele. Dacă dorește cineva să începem colaborarea, mă găsiți pe Instagram, printr-un mesaj direct. Iar al doilea factor, al doilea lucru important pentru creșterea musculatorii, al doilea lucru important pentru creșterea musculatorii sunt antrenamentele. Antrenamentele progresive. Ce înseamnă un antrenament progresiv? Un antrenament progresiv înseamnă că trebuie să creștem constant greutatea. Constant. Deci nu facem acum cu 30 de kg și stăm la 30 de kg 2 ani. Ai cum? Nu ai cum. Trebuie să crești treptat greutatea, dar trebuie să știi să crești greutatea. Nu poți să faci 4 repetări cu 30 de kg, iar apoi să îți crești greutatea la 50, că am zis eu să crești greutatea. Nu. Greutatea se crește cu cap. În momentul în care, de exemplu, hip thrust-ul este un exercițiu pe care trebuie să-l incluzi în fiecare antrenament de fesier. În momentul în care faci, de exemplu, 30 de kg la hip thrust și ai făcut 8 repetări, înseamnă că tu trebuie să rămâi la greutatea respectivă până ajungi să faci 10 repetări corecte. Deci, antrenamentul de azi de fesieri am făcut, să spunem, cu 30 de kg 8 repetări. Am rămas la greutatea asta. Săptămâna următoare, când am antrenamentul de fesieri, o să încep din nou prima serie cu 30 de kg și o să fac 9 repetări. O să vedeți că o să creșteți, o să faceți 9 repetări, nu o să mai faceți 8 repetări. Peste 2 săptămâni, când am din nou antrenament de fesieri, încep cu hip thrust-ul, prima serie 30 de kg, păstrăm numărul de kilograme și o să fac 10 repetări. În momentul în care eu am ajuns să fac 10 repetări cu o anumită greutate, 10 repetări corecte, deci tehnica să fie corectă. În momentul în care am ajuns să fac 10 repetări cu o greutate, eu atunci îmi permit să cresc greutatea. Deci în momentul în care la orice exercițiu am ajuns să facem 10 repetări corecte, să avem tehnica bună, noi putem să creștem greutatea, dar creștem greutatea treptat, cu 10-15%. Deci nu mă arunc de la 30 de kg, mă arunc direct la 60 de kg. De la 30 de kg trec la 35 de kg. Și fac hip thrust-ul, a doua serie, cu 35 de kg. Și o să vedeți că o să faceți undeva la 8 repetări. Dacă facem 8 repetări cu 35 de kg, atunci faceți ce v-am spus de la început. Din nou, următorul antrenament de fesier, începem prima serie cu 35 de kg, pentru că asta este greutatea nouă cu care noi lucrăm. Stăm cu cele 35 de kg până ajungem să facem 10 repetări corecte. Când am făcut 10 repetări corecte și cu 35 de kg, creștem la 40 de kg. Asta înseamnă un antrenament progresiv, asta înseamnă să crești greutatea, asta înseamnă să o faci cu cap, pentru că nu vrem să ne accidentăm, nu vrem să creăm leziuni, nu vrem să
o dăm în altele mai pe scurt, trebuie să facem foarte, foarte controlat ceea ce facem, trebuie să urmărim progresul, puteți să vă notați pe o foaie, puteți să vă notați, există aplicații pe care vă puteți nota kilogramele. Eu personal le notez în notițe, înainte foloseam o aplicație, dar mi este mult mai ușor să scriu direct în notițe pentru că de multe ori eu și filmez la sală și ascult muzică și mai răspund la un mesaj, deci mi-e destul de greu. Ori în notițele telefonului, ori pe un caiet. Eu am și caiet, am și agenda specială pentru așa ceva, deci există foarte multe opțiuni pe care putem să le folosim să urmărim progresul. În antrenamentul de azi de fesieri o să vă arăt cum arată un antrenament de-al meu de fesieri. Cam 90% din cazuri așa îl împart eu. Să zicem că schimb un exercițiu, două maxim, din când în când, la sfârșitul antrenamentului, dar în mare parte, dacă ați auzit că trebuie schimbat antrenamentul o dată pe lună, este cea mai mare greșeală pe care o puteți face. La orice antrenament, exercițiile de bază sunt aceleași. De exemplu, la fund, la fesieri, avem aceleași exerciții pe care le face fiecare persoană de când lumea și pământul. Hip thrust, îndreptări românești, îndreptări normale, good mornings, hiperextensii de fesier, sunt exerciții pe care toată lumea le face. De ce să le schimbăm? Dacă au mers și merg și sunt bune, de ce am face invenții sau alte exerciții pe care le mai prezint acum fel și fel de antrenori care apar peste noapte? Nu. Deci rămânem, știi cum se spune vorba aia, stick to the basic. Trebuie să rămânem la exercițiile de bază, pentru că alea sunt cele mai bune. Am să vă explic pe parcursul filmulețului și ce exerciții folosesc eu, cu ce puteți schimba anumite exerciții, dar în mare parte despre asta este vorba, la orice antrenament, nu doar la cel de fesier. Nu încercați să schimbați o dată pe săptămână sau o dată pe lună exercițiile că nu mai au efect sau nu le simțiți voi eficiente. În momentul în care aveți impresia că nu mai sunt eficiente sau nu mai au efect, înseamnă că v-ați plafonat în zona de confort. Înseamnă că voi nu dați tot ceea ce se poate la antrenament, înseamnă că faceți aceeași greutate și aceleași repetări și nu încercați să faceți mai mult pentru că ați dat de greu. Deci când simțiți că v-ați plafonat, înseamnă că nu dați tot ce puteți. Sau sunteți extenuați, epuizați, obosiți și este timpul pentru o pauză. Pauza este foarte binevenită. Acum, dacă tot vorbim de antrenamente, aș vrea să vorbesc puțin și despre splitul unui antrenament. Splitul unui antrenament înseamnă cum și în ce zile ne punem antrenamentele. Acum depinde de la caz, dacă ai 2 antrenamente, 3 antrenamente, 4 antrenamente, 5 antrenamente pe săptămână. Sunt persoane care au 2 antrenamente pe săptămână și pe care eu le sfătuiesc să facă full body, pentru că în 2 antrenamente pe săptămână nu prea ai cum să-ți împarți grupele musculare, ceea ce înseamnă că trebuie să le lucrezi la comun. 2 antrenamente de full body. Dacă ai 3 antrenamente, eu personal sfătuiesc să ai un antrenament de fesier, un antrenament de upper body și un antrenament de quadriceps, de picioare. Acum depinde și care este focusul tău. Pentru că eu, ca și femeie, ca și fată, focusul meu nu este să mă dezvolt la umeri sau la piept. Focusul meu este să-mi dezvolt musculatura picioarelor, al fesierilor. Bineînțeles, asta nu înseamnă că eu ignor upper body-ul, dar înseamnă că focusul meu este mai mult pe zona de picioare, de fund și așa mai departe. Tocmai de-aia sfătuiesc un antrenament de fesier, unul de quadriceps și unul de upper body. Dacă cineva are focusul mai mult pe upper body, atunci putem să includem o zi de picioare care să aibă focus pe fesier și 2 antrenamente de upper body care să fie împărțite în pull și push. Pull adică spate și biceps și push piept, triceps și umeri, dar nu cred că e cazul. Așa că trecem mai departe. La 4 antrenamente pe săptămână, în funcție de focusul fiecăruia, eu sfătuiesc să faceți primul antrenament de fesieri, al doilea antrenament să fie de spate și de biceps, după aia o zi de pauză sau 2 zile de pauză, depinde cum vă structurați, a treia zi să fie de picioare cu focus pe quadriceps și a patra zi să fie de piept, umeri, triceps. Bineînțeles, includeți abdomen, cardio sau de la caz în funcție de scopul fiecăruia. Eu am avut și 4 antrenamente pe săptămână și 5 antrenamente pe săptămână. Eu la 4 antrenamente mine am împărțit în felul următor. Există și posibilitatea asta. Prima zi, adică luni, era ziua de fesieri.
A doua zi, adică marți, era ziua de upper body. Eu am avut o zi de upper body care a inclus spate, biceps, triceps. Nu lucrez nici piept, nici umeri, pentru că sunt destul de dezvoltată din punct de vedere genetic și nu mă interesează, nici măcar pentru menținere. Oricum intră ca și grupe secundare în anumite exerciții pe care eu le fac. După aia aveam o zi de pauză. A treia zi este de picioare, de quadriceps, deci fără să includ fesierii, strict izolare, focus pe quadriceps. Din nou pauză și următorul antrenament de fesier. Deci două antrenamente de fesier, unul de quadriceps și unul de upper body, pentru că scopul meu în momentul de față este să îmi cresc musculatura picioarelor și a fesierilor. Sau următorul caz, 5 antrenamente pe săptămână, deși sincer nu cred că sunt foarte multe cazuri cu 5 antrenamente pe săptămână. Lumea muncește foarte mult, lumea are un program foarte încărcat, o viață foarte agitată. Foarte rar sunt persoane cu 5 antrenamente pe săptămână, în special cei care au 5 antrenamente sunt antrenorii sau sportivii sau persoane de genul ăsta. Dar dacă cineva are 5 antrenamente pe săptămână, din nou revenim în funcție de scopul pe care îl are. Este foarte simplu, 2 antrenamente de fesieri, 1 de quadriceps și 2 antrenamente de upper body. Împărțit așa cum am spus, fesier, spate cu biceps, zi de pauză, quadriceps, adică ziua de picioare, după aia ziua de push, umeri, triceps, piept și încă o zi de fesieri. Dar odihna este foarte importantă pentru că trebuie să avem grijă și la recuperare musculară. Chiar dacă n-am spus la început despre chestia asta, despre un alt factor foarte important, nu este de evitat, pe lângă un surplus caloric foarte bine controlat și foarte bine urmărit și pe lângă antrenamentele progresive despre care am vorbit, un alt factor, fără de care nu o să reușiți în absolut nimic din punct de vedere al sportului, este recuperarea, somnul. Dacă nu avem un somn corespunzător, o odihnă bună, niște pauze între antrenamente, musculatura nu o să se recupereze. Practic, tu faci hipertrofia musculară, iar a doua zi, dacă tu lucrezi pe aceeași grupă, grupa nu a avut timp să recupereze. Tu nu ai cum să lucrezi pe ceva ce nu s-a recuperat. Mușchiul trebuie să fie capabil să lucreze. Trebuie să fii capabil la sală să folosești o anumită grupă musculară. Dacă acea grupă musculară nu a avut timp să se recupereze, cu ce lucrezi? Nu ești capabil tu, nu ai forță, nu poți, adică lucrezi degeaba. Deci trebuie să avem foarte mare grijă la somn, în primul rând. La zilele de pauză. Dacă avem zi de pauză, nu mergem și facem, nu știu, genuflexiune acasă că ne-am plictisit. Nu, ziua de pauză este ziua de pauză. Da, putem să avem o zi de pauză activă, să ne plimbăm, să mergem cu bicicleta, să mergem cu rolele sau multe alte activități mult mai relaxante. Dar când e zi de pauză, nu avem ce să căutăm cu greutăți sau exerciții care să pună, să activeze respectiva grupă musculară. Deci cam asta este cel mai important pentru acest videoclip și sper că ați reținut ceva din ceea ce v-am zis. Surplusul caloric, antrenamentele progresive și odihna, relaxarea, recuperarea musculară. Dacă aveți mai multe întrebări sau ați vrea să intru mai adânc în anumite subiecte, îmi puteți lăsa un mesaj aici în comentarii sau un mesaj pe Instagram. Iar dacă am persoane care vor să înceapă o colaborare cu mine, fie că e vorba de partea de nutriție, fie că e vorba de planul de antrenament online, video sau fizic, din nou ne găsim pe Instagram. Vizionare plăcută! Vă spuneam mai devreme despre aplicația pe care eu o folosesc de mini în 3 ani ca să-mi urmăresc alimentația zi de zi, unde îmi urmăresc gramajul de proteină, carbohidrați, grăsimi, calorii și așa mai departe. Este o aplicație foarte simplă, puteți scana direct codul de bare al unui produs și vă va introduce direct în sistem caloriile și macronutrienții, doar trebuie să puneți acolo gramajul pe care îl folosiți sau vă puteți crea niște mese personalizate pe care să le salvați și să le puneți direct în fiecare zi ca și masa de prânz sau masa de seară. Acolo vă arată caloriile, proteinele, carbohidrații, fibrele, zahărul consumat și
toate detaliile pe care le puteți vedea și aici și este foarte, foarte, foarte ușor de utilizat. Sper să vă ajute și să începeți să o folosiți și voi. Sunt foarte fericită pentru că mi-a ajuns coletul de la Itran. Este firma de haine cu care eu colaborez. Are o calitate incredibilă, o calitate net superioară altor branduri. Voiam să vă arăt ce am primit. Bun, asta este bustiera. Cu spatele gol. Bustiera vine la pachet cu niște bureți pe care dacă vrei îi pui, dacă nu vrei să-i folosești, nu-i pui. Și set la această bustieră sunt și colanții ăștia, pe care sunt sigură că i-ați văzut pe tot internetul. Îi provez. Așteptați puțin că îi provez. Și șosete. Dacă nu mă înșel, că la fiecare comandă cadou primiți o pereche de șosete. Așa că zic să le probăm, dar întâi voiam să vă arăt cât de drăguț sunt și foarte atenți la detalii. La fiecare comandă primiți o cărticică unde aveți exerciții de stretching și unde aveți, nu cred că pot să-i zic voucher, dar spune că dacă vrei să ai un cadou pentru următoarea comandă, trebuie să faci un story în care tu despachetezi această comandă și prezinți produsele tale. Deci dacă vrei cadou la următoarea comandă, asta trebuie să faci. Deci, am să vă las și un cod de reducere dacă vreți să vă comandați sau să aruncați o privire pe acest site. Vă las codul de reducere aici, pe care puteți să-l folosiți și bineînțeles mulțumesc, mă ajută și pe mine și canalul meu. Așa că hai să le probăm. Mergem la sală. Bun, astăzi o să lucrăm fesieri. Vreau să vă arăt tot antrenamentul, cum îl structurez eu. Cum îl structurez antrenamentul, cu ce exerciții încep, cu ce exerciții termin, ce greutăți folosesc, cum le cresc, când le cresc, câte repetări. Da, vedem mai multe acolo. Am ajuns la sală. Primul lucru pe care îl voi face este să fac încălzirea, apoi o scurtă activare de fisieri. Încep antrenamentul de azi printr-o încălzire full body. Ați auzit bine, full body, nu încălzim doar picioarele și genunchii, trebuie să încălzim tot corpul înainte de fiecare antrenament pentru prevenirea accidentărilor, să ne asigurăm că încălzim bine fiecare articulație în parte, fie că vorbim de umeri, de antebraț sau de genunchi, fiecare parte din corp contează și trebuie încălzită foarte, foarte bine înainte de începerea fiecărui antrenament.
La mine activarea fesierilor constă în 2 serii a câte 10 sau 15 repetări de hip thrust fără greutate, apoi o serie cu greutate cu bara de 20 de kg a câte 10-12 repetări. Al doilea exercițiu pe care îl fac pentru activarea fesierilor este Donkey Kicks. Acum nu am avut banda elastică la mine, dar de obicei folosesc banda elastică pentru a crește puțin intensitatea și fac câte 10-15 repetări pe fiecare picior. După ce am executat această activare a fesierilor, încep seriile și exercițiile normale. Primul exercițiu cu care eu încep de fiecare dată antrenamentul de fesiere este hip thrust, deoarece este începutul antrenamentului, am forță, am energie, este un exercițiu complex care îți consumă foarte mult din resurse și părerea mea este în top 3 cele mai bune exerciții pentru targetarea fesierilor. Așa cum spuneam, după ce am făcut activarea fesierilor, încep 3 serii la exercițiul acesta, în care, dacă este nevoie, cresc greutatea dacă am realizat 10 repetări complete și cu o formă corectă, cresc greutatea la fiecare serie. Al doilea exercițiu, care vă spun că și el se încadrează în top 3 cele mai bune exerciții pentru fesieri, sunt îndreptările române sau RDL. Eu le execut cu gantelă deoarece targetez mult mai bine fesierul decât dacă aș fi lucrat cu bara olimpică. Lucrez cu o greutate medie spre mare, încerc să cresc ușor greutatea la gantele, dar în mare parte mă focusez pe o formă corectă, o conexiune musculară și a targeta fesierul cât mai bine. Al treilea exercițiu pe care eu îl execut în antrenamentele mele de fesier, Good Mornings, așa se numește acest exercițiu, se execută de obicei la aparatul Smith, este mult mai ușor și mult mai safe, dar din păcate nu am avut acces la el, așa că am folosit o bară cu niște greutăți mult mai micuțe decât de obicei și am executat 3 serii câte 15 repetări. Al patrulea exercițiu, de obicei îl schimb, este un exercițiu unilateral, așa cum vă spuneam, puteți schimba din când în când ultimele exerciții. Cele unilaterale sunt fandările laterale pe care le execut cu o greutate în mână, iar unul din preferatele mele și unul dintre cele mai bune exerciții din nou pentru targetarea fesierilor și executând acest exercițiu unilateral sunt step-up-urile. Le puteți executa la perete, la Smith, la cablu, efectul va fi același. Este un exercițiu care lucrează foarte bine fesierul, mai ales că lucrează unilateral, deci vă sfătuiți să-l începeți. Dacă nu știți cum să executați acest exercițiu, lăsați în comentarii și voi face un videoclip separat. La finalul oricărui antrenament este necesar un stretching. Un stretching full body, bineînțeles cu focusul pe zona de picioare și fesier, pentru că asta am lucrat astăzi. Eu în stretching-ul meu de final de antrenament includ și câteva exerciții de mobilitate pentru a putea mări mobilitatea atunci când vine vorba de șpagat, de sfoară sau pur și simplu alte exerciții și alte mișcări care au nevoie de o mobilitate mai mare. Dacă doriți, le puteți introduce și voi, dacă nu, nu este obligatoriu. Un stretching clasic full body după fiecare antrenament este tot ce aveți nevoie. Imediat după ce am ajuns acasă de la antrenament, știu că va dura cel puțin jumătate de oră până va fi gata masa principală, așa că îmi fac un shake sau un smoothie care conține totdeauna o cupă de colagen și o cupă de proteină. Acestea sunt toate suplimentele pe care le folosesc eu. Sunt de la ProLine Nutrition, este o firmă de suplimente care are o calitate foarte bună. Vă dau și un cod de reducere dacă doriți să comandați de la ei, fie că e vorba de suplimente, vitamine sau proteină. Acestea fiind spuse, vreau să vă mulțumesc că ați urmărit vlogul meu. Sper că au fost informații valoroase pentru voi și că ați învățat ceva. Iar dacă vreți să vedeți în special un subiect abordat, un subiect anume pe care le aveți în minte sau aveți niște întrebări, mă puteți contacta pe Instagram, să lăsați un comentariu aici pe YouTube. Nu uitați să vă abonați, să dați like și share.